E bun? Place? Nu cred. Nu, doar boabele mai. Mănâncă doar bobitele. Așa. Mănâncă porumb. Mănâncă porumb, iubita. Da. Ia râza, tati. Aoleu. Eu râd, arată-i dinți, așa, râză așa să dinți. Ești frumos, mai mănâncă. Mamă, ce bine, mersi și când face de bine. Ciprian? Ce mănânci? Porumb. Porumb, mamă. Îi dai și lui Pic să mănânce puțin? Îi dai și lui Viermișor să mănânce puțin, mame? Da, să mănânce și eu. Viermișor. Și acum mănânci tu. Și cât vrei, uite, mănânci.